Să rămână, domnișoarelor, să rămână, doamnelor, bună ziua, domnilor! Cât mai aproape, cu atât mai bine, că o să începem cu vedete chiar de la primele ore. Așa că, dacă sunteți mai aproape, și mai bine. Primăria orașului Băile Olănești organizează a 10-a ediție a zilelor orașului Băile Olănești. Azi se împlinesc, acum două zile, 491 de ani, de la atestarea documentară. 19 iulie 1527, 19 iulie 2018. Domnilor, cred că aseară v-ați simțit foarte bine, da? Nu se aude. Dar unde ceilalți sunt fugit? Sau nu și-au revenit? Că știți cum este chestia aia. Zice că jumătate sunt acasă, jumătate au fugit și restul sunt beți. Ia uză-l! Ai văzut cum l-am găsit? S-a trezit, mă, e unul acolo, uite, gata, s-a trezit și ăla. Stați un pic, că uite, se ridică acum. Gata, vedeți ce supărați sunt bietul oameni. N-au griji, n-au nimic. O să deschidem acest eveniment frumos, care, vedeți, Dumnezeu întotdeauna și arată o față către noi. De vreme a plouat. Astăzi, după masă, o să avem timp frumos, ca și ieri, ca și alalte, și mâine va fi și mai frumos. Ce Doamne ajută, pentru că întotdeauna asta ne țin pe picioare. Da. Și o să deschidem cu un băiat frumos, drăguț, cu câteva melodii de muzică populară. El se numește Turu Andrei. Aplaudați-l! Bună ziua și bine v-am găsit aici, în a treia zi de petrecere și voie bună la Olănești, locul pe care eu îl numesc acasă, și sper să ne simțim bine împreună. Pentru un pic de moșie, lelele, ușoară, uitaște-mi
Hai și cu o sârbă frumoasă ca la Olănești. Ăsta frumos. De ce
Mulțumesc frumos! A trebuit să pleca, am ceva pentru tine. Îți mulțumim mult pentru spectacolul oferit. Vă mulțumesc și eu. Suntem mândri că avem astfel de tine talente în localitatea noastră. El este fiul al orașului nostru și ne bucurăm foarte mult. Îți doresc mult succes, să vădim o diplomă de participare și zonii. Mulțumesc și eu. Mult succes! Îl aplaudăm! Mulțumesc mult! Domnul Pătrașcu! Poate o veni rândul să primește două, trei diplome. Dar de bani, nu de... Nu, nu, nu. O să aduc în fața dumneavoastră o doamnă profesoară de muzică. Și vrea să ne încânte cu câteva melodii din partea Olteniei, ce că cine-i pătimaș știe să petreacă. Ea se numește Elena Ghițulete. Ușor, ușor. Bună seara, ușor, cine v-am găsit? Uite, vedeți cine ce, ce vă povesteam eu, că norocul meu aici e. Așa sunteți dumneavoastră, învățat cu mult noroc. 2-3 ani de la una, 2-3 ani de la alta și uite așa fac 120 de ani. Doamne ajută! Succes! Mulțumesc frumos că ne regăsim și în această seară. Eu sunt de mulți ani invitat aici la dumneavoastră, cu repertoriul meu cunoscut de dumneavoastră, știu că vă place. Poate faceți o horă mare aici la Olănești și eu vă cânt, dumneavoastră jucați, așa-i? Da. Mulțumesc frumos! Muzica, maestre! Ia-uzi! Thank you.
Grăbi. Nu mă grăbesc, mai rămân. Mulțumesc frumos.
Îți mulțumim foarte mult că ai venit astăzi la această mare sărbătoare. Mulțumesc frumos! Și Primăria Orașului Băile Olănești, Consiliul Local Băile Olănești, acordă diplomă de participare Elenei Ghitulete pentru participarea la manifestarea Orașul, Zilele Orașului Băile Olănești, 491 de ani de atestare documentară, semnează primarul Vasile Sorin Vasilache. Mulțumesc frumos, dar cât mai multe le pun la portofoliu, să știți. Pune-le, eu ca usele ca o perlante cu bani. Mulțumesc frumos! Da. Bine, vă mulțumesc extraordinar și acum, ia să vă văd mai aproape, mai cu suflet, ia să vedem, sunteți sau nu sunteți? V-ați adunat sau nu v-ați adunat? V-a plouat și ați fugit acasă prea mult. Da? Ce vreau să vă spun? Această fetiță s-a născut prin 2007, adică ar avea vreo 11 anișori. Și ce este cel mai interesant? A participat la Festivalul Internațional Benone Sinulescu, ediția a doua. Asta este primul festival din România care se face cu solist în viață. Au participat soliști din Ucraina, din Serbia, din Muntenegru, din Chișinău și au participat și de la Râmnicu Vâlcea o solistă micuță. Ne-am dus cu ea fără mari speranțe, că alții erau pregătiți pe alte melodii, dar vreau să vă spun că prin melodiile ei a reușit ca să câștige în fața la peste 50 de concurenți, a luat locul 3 la Festivalul Internațional Benone Sinulescu de la Buzău, unde trofeul i-a fost înmânat de Dan Negru. Se numește Dită Ștefania. Uitați-o cât de mică, cât de drăguță. Bună ziua și bine v-am găsit. Și a reușit să cucerească un jur extraordinar de sever și să intreacă pe ceilalți concurenți care erau pregătiți pe melodiile lui Benone. A cântat o melodie care în seara asta o cânt și tu aici, da? O cântă pentru dumneavoastră, pentru că locul 3 la un festival internațional este un lucru foarte mare. Îi urez succes în continuare. Mulțumesc. Și multe premii. Vreau să mulțumesc domnului primar și domnului Pătrașcu pentru invitația făcută și vă urez audiție plăcută. Oh,
mulțumesc frumos! Mulțumesc mult!